ziua de mâine va începe fără mine și nu voi fi acolo. Dacă soarele va răsări și îți va găsi ochii lacrimați, mi-aș dori să nu plângi, așa cum faci acum, gândindu-te la toate acele lucruri pe care n-am mai apucat să ți le spun. Știu cât de mult mă iubești, așa cum te iubesc și eu. Și de fiecare dată când te vei gândi la mine, dor voi simți și eu. Dar când mâine va începe fără mine, te rog să înțelegi că un înger a venit luându-mă de mână, spunând că locul meu e pregătit acolo sus, în lumea bună. A trebuit să-i las în urmă pe toți cei dragi ai mei, dar pe măsură ce plecam, o lacrimă a curs greoi și mi-am dat seama cât de dragă mi-a fost viața. Căci da, v-am avut pe voi. Am avut atâtea lucruri pentru care să trăiesc, atâtea de făcut. Prea aproape imposibil că am să te părăsesc așa curând. M-am gândit la toate zilele de ieri, cu bune, cu rele. M-am gândit la toate momentele petrecute împreună. Ce dragi mi-au fost și ele. Dacă aș putea retrăi ziua de ieri, chiar și pentru un scurt timp, te strânge tare în brațe acum și poate te-aș revedea zâmbind. Dar mi-am dat seama că e târziu, că nu pot face asta. Doar amintiri dulceamărui vor umple inima și casa. Când mă gândesc la lucrurile pământești, poate că mâine îmi vor lipsi, dar când tu mi-apari în minte, întregul meu suflet va zâmbi. Intrând pe poarta raiului, m-am simțit ca acasă. Dumnezeu m-a privit, m-a pus cu el la masă și mi-a spus: aceasta este eternitatea și tot ce ți-am promis. Astăzi doar o etapă s-a închis, dar cea din cer te așteaptă. Nu-ți promit ziua de mâine, dar azi n-are sfârșit. Și atunci nu mai ai nevoie să faci din trecut un infinit. Când mâine va începe fără mine, nu te gândi că suntem prea departe. De ce să plângi pentru un suflet liber care a găsit dreptate? Să-ți fie dor, dar nu prea mult și fără cap plecat. Adu-ți aminte, te iubesc și am sufletul vindecat. Și iartă-mi graba că și m-am dus fără să-ți amintesc că tu ai fost în viața mea cel mai frumos dar ceresc. Acum, cu sufletul deschis, pot în sfârșit să spun tot ce am simțit o viață întreagă la început de drum. Nu vreau să plângi, ci să zâmbești, căci asta mi-am dorit. Sunt lângă tine chiar acum și da, mă simt iubit.